Poate bine că ești cu mine. Dar să fii tot timpul așa. Toată viața. Da, da. Nici tu, mămica, nu o supe. Și acasă ești foarte cu minte. Am nevoie de tine. Nu te supe cu profesorul meu. Niciodată. Nu pățește. Da. Ești cu inimă bună pentru frăților. Da? Da? Da. De altfel nu v-ați împăcut. Cristina. La ce școală ești? Numărul 3. Numărul 2. Nu școala. 2. Mărăței. La mărăței. După trăiască, când mi-a fost ese? Da. Temesă. M-a dat Dumnezeu două comori. Mulțumim frumos. Două bijuterii. Nu mai aveți. Atâta. Atâta, ei. Două bijuterii care o înalță pe mămica și o fac fericită. Al Pietrei. El a surprins ca nimeni altul, pentru că Iulia Călăucescu făcuse acest lucru, dar anterior, a surprins unele din casele care au dispărut. Și atunci, Mitica avea o adevărată voluntate, el încerca să restaureze, din forța actei, acele case umile, care erau pe diferite bulevarde, care mai de care, mai Decebal, mai Traian, mai... El reușea să le mi le aducă în memorie. Și iată că acum, vine și ne propune ceva case extrem de interesante și își schimbă tehnica. El era recunoscut între colegi printr-o pensulație extrem de energică și de generoasă. Avea curajul acesta. E bine, acum, în această expoziție, care categoric e o expoziție de mari dimensiuni, nu știu câte lucrări sunt, dar cred că sunt de 60, dacă nu... 64. 64? Perfect. Deci ochiul nu m-a înșelat prea mult. De data asta vine și reînvie eterna tehnică a pointilismului. Uitați-vă la florile sale. Sunt vreo două sau trei lucrări cu Liliac, care apar un moment lângă domnul Bunghez, celălalt din spatele nostru. De data aceasta vine cu câteva flori foarte delicate. Și foarte interesant, un mare poet italian, laureat al Premiului Nobel, Eugenio Montale. În fine, tot mai mult, artistul își complică lucrurile. Vrea să se verifice, vrea să se contrazică, vrea să afle adevărul. Asta accepta ideea cu Balcicul. Nu am numărat, dar sunt în jur de 8-10 lucrări numai cu Balcic. Dar nu sunt variante. Fiecare este o propunere. Fiecare este altceva, un tablou cu totul. Alături de mine. Ultimele cuvinte ale lui ale prietenului meu, Lucian, m-au copleșit. Parcă stă în spatele meu în atelier. Este foarte adevărat. Atunci când din cauza unei grabe și a unor, să spunem, aglomerări de motive în fața șevaletului, mai uiți să fac truce, chiar cu limba în gură. Rugăciunea mea este mult mai simplă. Am ajuns la această, să spunem, soluție de salvare în timp. Așa cum spunea Părintele Galeriu, toți suntem pe cale, adică pe un drum suntem, numai că